plusurile. Mamă, ce cum a fost asta! Am făcut un căcat până acum. Obițel bați? Da, îi rup curul. Îi rup curul! Indiferent de rezultat, Dacă știi tu că te dublă într-asta așa, da. vai de capul meu. Cad mai devreme și în loc să ia piciorul să pună pe accelerație, a pus pe frână și ne-am dus dracu. Salutare! Iată că a venit ziua cea mare în care vom pune doi mari rivali față în față. BMW Seria 3 versus Audi A4. Este, dacă vreți, un Steaua Dinamo al mașinilor și, indiferent de rezultat, fanii își vor susține necondiționat marca favorită. Vom face 3 teste, primul un drag race pe 300 de metri, cel de-al doilea un rolling race de la 60 de km la oră la 120 de km la oră, iar ultimul test va fi un brake test să vedem spațiul de frânare pentru cele două mașini. Vom vedea care va fi câștigătorul. Eu sper că eu voi fi. Cu toate că avantajele BMW-ului sunt 80 de kg în plus și 7 cai putere plus tracțiune spate. Da, eu am încredere în Audi. Am mâncat bine, a dormit bine aseară și sperăm că o să câștigăm astăzi. Câștigăm! Bun, mergem la start. Așadar, suntem la start, vom pleca, țineți-mi pumnii. 3, 2, 1. Am furat puțin startul, însă pare că se ține puțin. I-am dat, dar am furat startul. Suntem super la limită, însă nu! Milimetrica a fost aceasta. Drag race-ul este foarte interesant deoarece avem o răsturnare de situație pe durata cursei. În primul rând, observăm cum Audi fură startul cam cu 0,5 secunde, ceea ce este suficient să câștige 0-100. Vă reamintesc, BMW are în catalog 7,6 secunde pe 100 de kilometri, în timp ce Audi are 7,9. Așadar, acea jumătate de secundă este suficientă Audiului pentru a câștiga cursa, fapt care se și întâmplă. Ceea ce este absolut șocant este cum imediat după 100 de km la oră BMW trece fluierând pe lângă Audi și câștigă cursa. Vom afla răspunsul pe larg la această întrebare când vom analiza 60-120. Până atunci, vedem cum BMW-ul își adjudecă titlul de câștigător. Sperăm că la rolling race o să scoatem un timp mai bun și plecăm acum la 60. Bun. Avem 60 amândoi. 3, 2, 1. Plecat. Și este foarte strâns. Avem 120. Cea mai bună analiză pentru 60-120 se face cu ceasurile de bord în față și cu ilustrarea grafică a curbei de putere raportată la rotații pe minut. Nici eu n-am înțeles ce am vrut să spun aici. Glumesc, mă refeream la acest grafic care arată cum crește puterea mașinii odată cu numărul de rotații pe minut. Găsiți linkul în descriere pentru studiu amănunțit. Ce vrea să ne spună acest grafic pe scurt? Că la Audi puterea maximă de 177 de cai se înregistrează la 4200 de rotații pe minut, pe când la BMW cei 184 de cai sunt disponibili încă de la 4000 de rotații pe minut. Însă, începând cu 3500 de rotații pe minut, BMW-ul va dispune de minim 177 de cai, exact puterea maximă a Audi. Așadar, singura șansă ca A4 să câștige ar fi fost ca BMW să aibă o cutie care se schimbe prost. Așadar, vedem cum ambele dau inferioară și pleacă din treapta a doua, schimbând asemănător cu un plus pentru Audi, însă deja s-a făcut o mică diferență între BMW și Audi.
Începând cu viteza a treia, BMW-ul schimbă mult mai rapid, însă este deja suficient deoarece cursa s-a încheiat și avem deja diferență de 11 km/h avans pentru BMW și acesta ar avea unde să crească deoarece suntem abia în viteza a patra. Cea de-a treia probă constă într-un brake test și anume vom încerca să vedem cât de repede ar frâna mașina de la 80 km/h pentru evitarea unei situații neprevăzute. Primul con este cel al BMW-ului, cel de-al doilea con este cel al Audi-ului. Între cele două mașini avem diferență de aproape 4 metri. Bun. Cam aceasta a fost comparația între cele două cele mai râvnite mașini. Concluziile sunt că BMW-ul câștigă ambele runde de viteză, însă pierde zdrobitor la capitolul siguranță, Audi având spațiul de frânare cu aproximativ 20% mai mic decât rivalul său. Dacă v-a plăcut comparația noastră, nu uitați să ne susțineți cu un like, share, subscribe, fiindcă într-un episod viitor vom compara cele două mașini din punct de vedere al designului, confortului și al practicabilității și tot acolo veți afla prin ce compensează Audi. Noi am fost Cardon The Vlog și până data viitoare, nu uitați să ne lăsați un comentariu cu ce ați vrea să vedeți la noi pe canal.